Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iulie. Știu că e cam târziu așa, dar ce să fac? N-am avut niciun chef să fac absolut nimic 2 săptămâni din cauza căldurilor infernale prin care trecem. Nu știu când vom începe să respirăm pe aici, pe la noi prin Spania, dar aia e. Trebuie să încercăm să găsim vitalitate, să trăim așa, nu știu, să reușim să supraviețuim acestei călduri infernale. Hai să vedem care sunt mesajele pentru voi, dragii mei. Avem și la voi flexibilitate? Na, și la vărsător a ieșit același mesaj. Nu știu, poate unii dintre voi aveți anumite planete în zodia vărsător sau poate ascendentul. Flexibilitate. Mai flexibil decât peștii, poate că nu există alt arhetip. Ideea este că poate există pentru unii dintre voi o situație, o circumstanță, o persoană, un lucru cu care sunteți inflexibile. Acolo puneți lupa, exact cum am zis la vărsător. Acest mesaj ne arată faptul că unii dintre voi aveți nevoie să fiți flexibili în legătură cu ceva concret. Hai să vedem primul mesaj. Empatie. Atenție că poate să fie vorba despre prea multă empatie, prea multă flexibilitate aici sau poate fi mai flexibil în ceea ce înseamnă empatia, în ceea ce înseamnă a fi empatic. Și când zicem flexibil, e vorba despre, ok, stai puțin, flexibilitate ce înseamnă? Să îmi dau seama, da? Când și cu cine e cazul să fiu empatic. Nu pot să fiu cu toată lumea. Cu toate că arhetipul peștilor înglobează totul, e ca și cum toți suntem unul, asta reprezintă mesajul peștilor, da? Arhetipal vorbind. Dar aici vorba despre, ok, stai puțin, că trebuie să învățăm să facem o diferență cine merită și cine nu merită empatia noastră. Ok, și poate că aici vorba despre asta. Învață să fii empatic când trebuie să fii și cu cine trebuie să fii. Și invers, bineînțeles, dacă nu ești empatic, pentru că sunt pești care, dragii mei, fiecare semn zodiacal este așezat pe o axă, eu mereu spun același lucru. Noi nu putem să rupem un semn zodiacal și să-l interpretăm singur. Este imposibil așa ceva, pentru că nu conține, da? Un semn zodiacal nu este un semn zodiacal pur. El conține mult mai multe alte cuvinte cheie, dacă vrei. Pentru că peștii se află pe axa pești-fecioară. Noi suntem fiecare dintre noi, da? Eu, de exemplu, sunt pe axa berbec-balanță. Eu am momente în care sunt berbeacă rău de tot și mă dau cu capul de ușă. Am momente în care sunt extrem de împăciuitoare, sunt extrem de las pe celălalt să facă, am dubii, nu știu ce să fac. E normal să fie așa, pentru că trăim pe această axă. Există o legătură invizibilă, dacă vreți, între zodii, între noi și alte arhetipuri, practic, și aici, în cazul vostru, vorbim despre pești fecioară. Putem să vedem pești care sunt extrem de pești, adică extrem de sensibili, extrem de lipiți sufletești, extrem de empatici, extrem de ajutători, extrem de sacrificați, de martiri, de ce vrei tu. Și avem cealaltă parte a peștilor care, sau mă rog, oscilează între ce am zis până acum și cealaltă parte care este partea fecioară, care reprezintă critica, care reprezintă corectitudinea, care reprezintă obsesiv-compulsiv, da? Curățenie reprezintă acel ca la carte, ordine, disciplină și așa mai departe, da? Deci oscilăm între aceste două arhetipuri. Nu putem să fim un arhetip pur. Iar aici avem așa, 3 de cupe.
6 de spade și avem 9 de bâte. În acest context al empatiei, dacă vorbim despre persoane extrem de empatice, putem să vorbim despre primul mesaj este: vezi ce faci cu atâta empatie, pentru că aici tu știi foarte bine că această empatie probabil ți-a adus mai mult de pierdut decât de câștigat în viața ta. Toți prietenii tăi poate au profitat de tine în trecut. Toți ai foarte multe traume, bagaje, da? Experiențe neplăcute din viața ta pe care alte persoane, fie prieteni, fie din familia ta, fie colegi de muncă, nu contează, aici avem imaginea unui grup de persoane pur și simplu, care mereu te-au dus aici în extrema extremelor, te-au dus către stres, te-au dus către rană, te-au dus către, da, aici l-avem pe acest soldat rănit, te-a dus mereu la, am refuzat să spun cuvântul, dar tot îmi vine același cuvânt, sapă de lemn îmi vine să zic, da? Cât de multe ai avut de pierdut din cauza acestei empatie extreme? Sau, dacă aici e vorba despre a integra în viața ta empatia, că, insist, putem să vorbim despre cealaltă parte a peștilor sau o a doua variantă în care pești care nu sunt atât de empatici cât ar trebui să fie, care pentru voi aici e posibil să fie imaginea distracției, într-un fel sau altul cumva a egoismului. Da, de ce? Tot din cauza faptului că, poate ați trecut dintr-o extremă în alta. În trecut ați fost mai buni și v-ați luat-o, da? V-ați luat-o și după aia ați zis, știți cum e vorba românească, fute-l pe ăla care mai face, da? Dacă sunteți sensibil, îmi pare rău. Eu așa, asta sunt, domne, așa naturală, n-are ce să facă nimeni cu mine. Așa mi iese, așa zic. Așa că cam asta e imaginea. Încearcă să devii din nou, devină ce ești tu, practic, în esență, însă nu exagera. Nici nu trebuie să ajungem să zicem, nu mai trebuie să mai mă uit eu la nimeni, las că-mi văd eu doar de treaba mea, de viața mea, eu să-mi trăiesc viața cum vreau, aici avem foarte multă veselie, avem foarte multă, da, bucurie, fără să mă mai intereseze de nimeni și de nimic. Avem a da drumul. Avem imaginea, simbolul din această carte arată o persoană care vrea să zboare cumva, da, vrea să se ridice mai sus decât nivelul la care este și aici avem niște mâini obscure care încearcă să o tragă în jos. Hai să vedem la ce se referă. Ia uite. Familia? Are treabă familia sau ce ai văzut în familia ta sau poate ce se întâmplă în familia ta are de văzut cu faptul că tu nu poți să-ți iei zborul sau nu te poți dezlipi de ei, nu poți să te individualizezi ca persoană. Ce treabă are familia ta? Împacă-te cu ideea. Acum, poate să fie vorba despre unii dintre voi că aveți probleme în familie sau poate veniți dintr-o familie care v-a cam ținut așa pe loc. Familie, când vorbim, nu neapărat familia biologică, puteți să vorbim despre familia pe care ți-ai format-o, da? Persoana cu care te-ai căsătorit, cu care ai copii și așa mai departe. Putem să vorbim despre asta, te tragi în jos. Acum, imaginea este primul mesaj de flexibilitate. Eu nu pot să mă abat de la ceea ce am văzut până acum. Ideea e următoarea. Dacă ți se cere să fii flexibil, ți se cere să fii empatic, ți se cere să fii empatie are legătură cu sensibilitatea. Și tu te simți tras în jos de familie, poate ar trebui să, aici avem tot
Mesajul temperanței, unul dintre mesajele cu care vine această carte este contribuția. Ok, în momentul în care noi contribuim, suntem conștienți, știm, băi, aia e, familia pe care o am e așa, viața noastră e așa, aici avem imaginea echilibrului, a faptului că funcționează această relație, această familie. Și poate că este doar impresia noastră că noi nu putem să zburăm din cauza partenerului de viață, din cauza, da? Nu putem să ne autodepășim din cauza familiei, din cauza lui mama, lui tata, nu știu, cui. Da? Poate să fie doar o impresie. De ce? Pentru că avem primul mesaj, flexibilitate, al doilea este empatie, iar al treilea este dă drumul. Dă drumul, dă-ți drumul, rupe-te. Poate fi rupere de ideile astea, pentru că aici nu pare să fie familia destructivă. În cazul în care cu adevărat este real această, să-i dăm așa o conotație de realitate a acestui mesaj, că poate unii dintre voi chiar vă trage la fund cineva din familie, aici e vorba despre a vă împăca cu ideea. Ok, imaginea familiei ideale despre care se tot vorbește și propovăduiește în ziua de astăzi, dragii mei, este una iluzorie. Fiecare dintre noi ne-am născut într-o familie, aia e, trebuie să o acceptăm așa cum e. Nu ne rămâne altceva de făcut decât să acceptăm, băi, vin din familia asta, ăștia-s părinții mei, ăștia-s frații mei, sau asta este familia pe care mi-am construit-o, ăsta e partenerul pe care l-am, că eu mi l-am ales, aia e, cu asta trebuie să dansez, trebuie să știu să trăiesc echilibrat, da? Trebuie să învăț să trăiesc cu asta și să contribui, eu cel puțin din partea mea, să depun eforturile și să fie bine din partea mea. Că ei nu fac, eu accept ideea, bă, ok, nu faci, nu faci treaba ta, eu îmi iau mâna, da? Nu mai stau să mă tragi la fund. Sau cel puțin poate fi imaginea a nu mai permite celor care tu știi cu adevărat, alb pe negru, că te trag la fund, da? Dar cu adevărat să fie, când tu ai confirmarea cu adevărat, băi, da, trebuie să mă rup de familia asta pentru că nu-mi face bine, nu mă lasă, nu pot să fac nimic din cauza lor. Trebuie să mă rup de partenerul ăsta pentru că, oricum, aici avem imaginea traumelor emoționale, avem imaginea traumelor în relație din cauza anturajelor sau din cauza triunghiurilor amoroase, deci aici avem imagini de genul ăsta. Ține doar de noi să ne rupem în cazul în care într-adevăr este urât, toxic sau alte chestii. Nu am alte indicii, însă poate exista și posibilitatea asta. Avem independență, este vorba despre a deveni independent. Independent ce înseamnă? Știm cu toții ce înseamnă independent, însă independența la nivel așa personal are de văzut cu a fi eu sigură pe mine. Până nu învăț să fiu sigură pe mine, nu mă voi simți o persoană întreagă sau independentă, da? Voi fi tot timpul aici, voi lăsa pe alții să mă tragă în jos, voi fi dependentă de ce simt pentru cealaltă persoană, nu pot să mă rup așa ușor, că sunt ani de zile de când suntem împreună sau ce știu eu, habar n-am, sunt multe, ar putea fi multe de spus, însă nu e o etalare personală. Ideea independenței aici a ieșit în evidență și ia, uite ce frumos, 7 de spade. Da. Și As de cupe. Te minți? Te minți frumos tu sau te minte frumos cineva? Pentru că aici avem ideea celui care îmbărligă practic din punct de vedere emoțional. Na, eu pe șleau așa vă zic. Cine este cel care umblă cu cioara vopsită aici din punct de vedere emoțional? Cine zice că iubește și de fapt nu-și asumă această relație, acest sentiment? Una zice și alta face. Asta nu este siguranță, asta nu este imaginea siguranței, nu este imaginea sincerității, nu, dimpotrivă. Da? Independența are de văzut cu individualismul, are de văzut cu egoismul într-un fel sau altul, dar aici are de văzut cu cine sunt eu și ce fac în viața mea din punct de vedere emoțional. Sunt eu sigură pe mine? Sunt eu o persoană
cu picioarele pe pământ, sănătoasă la cap, cum zic eu. Când zic sănătoasă la cap, nu înseamnă nebună, da? Înseamnă o persoană matură, adultă, care își asumă responsabilitatea pentru ceea ce trăiește și pentru ceea ce acceptă în viața ei. Dacă aici avem imaginea celui care spune multe, dar face puține, na, ce să zic, ești o persoană matură, adultă, care ar trebui să știe ce are de făcut. Ești o persoană care îi place să se amăgească, pune botul la vrăjenile altora. Întreabă-te. Aici, astea sunt mesajele, nu pot să spun altceva. Și mai e o chestie, poate fi autosabotaj în relațiile pe care le ai. Ori tu, în momentul în care găsești pe cineva, în cazul în care vorbim despre cei singuri, de exemplu, când găsești pe cineva și te îndrăgostești sau ajungi aproape de a te îndrăgosti, alegi independența și dai bir cu fugițe, nu-ți asumi sentimentele pe care le ai față de persoana aia. Și asta este imaginea sabotorului. Da, nu mai am altceva. Foarte interesant. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!